Trezește-te cu Vlad și Luca. Noutățile, dar și muzica. Deșteptarea la Europa FM. În Cluj a apărut, în Cluj, Napoca. Că știi că e Cluj e județul, Cluj-Napoca e oraș. Da. Da. N-am știut. Nu? Nu. În Cluj-Napoca au apărut panouri mari, ce? Adică ce? Știam că zice Cluj-Napoca, dar nu m-am pus niciodată problema de ce. Poate nu chiar de asta, dar îi zice, apropo de roman, dar în fine, nu contează. Au apărut panouri mari pe stradă care îndeamnă pe oamenii clujeni să se mute în Bacău. Sau să se mute înapoi în Bacău. Cred că mai degrabă, da. Ar fi vorba de repatriere. Răutate acolo, da. Da. Pe panouri scrie așa, deci panou mare de tot. Zice, chiria prea mare, hai în Bacău. Sunt plătite de primăria orașului moldovean. E și un site, hainbacau.ro. Hainbacau.ro scrie. Da. Chiriile din Bacău, s-a făcut anchetă, Observator News, colegii de la Observator au verificat să vadă dacă chiria e mai mică în Bacău. Okay. Ceea ce e sigur, nu era foarte mult de verificat, că mai mari ca în Cluj, cred că sunt numai în primăverii în București. Deci chiriile din Bacău sunt cele mai accesibile dintre marile orașe ale țării, raportate la venitul lunar, arată un studiu, spun colegii. Un apartament cu două camere în Bacău se închiriază în medie cu 250-300 de euro pe lună. Câte camere? Două camere, bre. În Bacău? În Bacău, da. 300 de euro pe lună în Bacău. În medie? În medie. Ce-ar fi și mai ieftine? Mie mi se pare enorm. Da, da, dacă sunt mai ieftine, sunt și unele mai scumpe. De categorie. Da. În timp ce la Cluj-Napoca prețul e aproape dublu sau chiar mai mult. Sincer, nu cred că e 600 de euro chiria în Cluj pentru două camere. Ba, este chiria, nu are cum să fie 600 de euro pentru două camere în Cluj-Napoca? Mesaje pe WhatsApp 0728 3D1 3D2. Eu nu cred că poate să fie 600 de euro. Poate 400. În București cu 600 de euro e două camere în bloc nou, într-o zonă foarte bună. Și în București cred că 600 e exagerat pentru o chirie. În bloc nou, asta zic, bloc nou, zonă foarte bună. Chiar altfel, și pentru bloc nou. În fine, cam 400 în blocurile vechi, din câte știu eu. Diferența de salarii ar fi de doar 30%. Doar 30%? Mă rog. Autoritățile din Bacău vor să-i atragă pe cei sătui de trafic și de chiriile mari din Cluj. Speră că în acest fel să rezolve problema deficitului forței de muncă și să întinerească populația. Astea ar trebui să pună panourile astea în Nepal, care e capitala Nepalului, Kathmandu. Să pună în Kathmandu, scris în nepaleză în principiu. Chiriile prea mici? Hai în Bacău! Auzi? Da. Ne-au început să scrie ascultătorii. În Florești, 1350-400. Florești este cea mai mare comună din țară, lipită de Cluj-Napoca. 6-700, zice Robert. Da. E lejer 600. Nu cred așa ceva. Ne scrie altcineva. 500 minimum costă două camere. Bun, și atunci... Și atunci cât costă un apartament de două camere într-o zonă rezonabilă din Cluj? Hai, nu cel mai scump. Cât costă, cât e prețul de vânzare? Da. La asta te referi? Da, prețul de vânzare. Bine. Cluj, chiria la apartament de două camere cam 800 de euro. Cât? 800! Haide mă, nu cred, serios. În zona Lujerului e 450-500 în București. În București la Lujerului. 450-500 garsonieri la două camere, 600-650. Bă, băiete, asta dar... pentru că e aproape de Politehnică acolo. Nu, de oamenii ăștia care plătesc chirie, ce salarii au, frățioare? Bă, adevărul că 600 de euro pentru două camere sau o garsonieră mi se pare enorm. Adică, dacă poți să plătești 600 de euro pe lună, nu încerci să strângi banii ăștia... Să stă 3 ani sub cerul liber. Nu, să plătești avansul. Să plătești avansul pentru un credit. Mă, rata, da, cred că e mai mică. Ulterior, concomitent s-au scumpit și proprietățile. Și ajungi la aceeași discuție. Am mai avut-o aici acum 10 ani. Când oamenii ziceau, domne, cât e 200 de euro chiria la o garsonieră, mai pun 100 și îmi cumpăr garsoniera mea. Și s-au trezit că au făcut credite pe 30 de ani și au cumpărat o garsonieră. Au credit la ea. Și între timp și-au făcut o familie, au un copil, nu mai încap în garsoniera aia, le-a rămas mică. Da, corect. Și e greu să mai, că nu mai poți să iei al credit, că ești blocat cu garsoniera, trebuie să vinzi garsoniera, dacă vinzi garsoniera... Trebuie să stai în chirie, nu mai ai bani să, da. Știi, și intri într-o bucă, adică nu e neapărat asta soluția, să strângi banii și să faci nu știu ce. Da. Noi am vrea să vorbim cu voi, mă rog, ideea era să vorbim cu aceia dintre voi care s-au mutat dintr-un oraș în altul, în România. Adică de ce v-ați mutat și cum e? Eu știu oameni care s-au mutat în Brașov. Am prieteni cunoscuți, amici care s-au mutat din București în Brașov. Și sunt foarte mulțumiți.
Fiecare oraș are avantaje și dezavantaje legate și de trafic și de aer și de, mă rog, poate să fie mai frumos, poate să ai mai multe opțiuni. Deci, cine s-a mutat în alt oraș din România? 0372069599, numărul nostru de telefon și mesaj audio pe WhatsApp 0728-3132. Și cum vă descurcați, cei care v-ați mutat? Adică v-ați mutat pentru o chirie mai mică? Înseamnă că nu s-a mutat nimeni în Cluj. Sau pentru un categorii. Job atât de bun încât îți permiți o chirie mai mare? Adică dacă te muți în Cluj, înseamnă că, frate, ai, trebuie să ai cumva o super ofertă undeva ca să poți să plătești atât de mult. Sunt multe firme de IT acolo și se știe că plătesc peste medie. IT-ul mai plătește atât de bine? Da, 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 în continuare. Uh-huh. Inclusiv la Iași. Sigur, discuția noastră a început surprinsă, am fost surprins și ocaz de prețul chirilor în Cluj, poate nu e peste tot așa. Să se mai șochez odată că ai întrebat și cât costă. Da, două camere, da. Între 3 și 4.000 de euro metru pătrat. 3-4.000 de euro metru pătrat. În București, actualmente, se construiesc pe lângă mine niște blocuri. O, băiatule! Deci, semicentral București. Și costă 3.000 de euro metru pătrat de bloc nou. Da. Și mie mi s-a părut că oamenii bat câmpii, adică zic, bă, băi, nu știu ce să poți să blocuri, fie 3.000 de euro un metru, adică un apartament de 100 de metri pătrați, ceea ce civilizat. Ar fi 300.000? 300.000 de euro. Da. Bă, eu, acum câțiva ani mi se părea că 1.000 de euro metru pătrat e enorm. În București este... what? Și culmea, între timp nouă ne-au scăzut veniturile cumva din cauza inflației. Da. Lasă-mă că am fost la cumpărături. Prețurile apartamentelor s-au cam dublat. Am fost la cumpărături sâmbătă dimineață. Nu mai era aglomerat sâmbătă la magazin, la supermarket. Știi? Că de obicei sâmbătă te calci pe picioare. La mine acolo nu prea mai era aglomerat. Și când am ajuns la casă, am avut și bănuiala de ce nu mai aglomerat. Deci am cumpărat aproape nimic, de fapt. Am cumpărat o pungă, o sacoșă. Niște lucruri trebuincioase, adică unt... Caviar? Ce Dumnezeu, am mai... Nu. Asta. Unt detergent, detergent Dero, da? Românesc, cred. Înțelegi? Mai știu ce. 350 de lei am dat. Am mai scăzut 25 de lei pentru că aveam vouchere de alea de garanție. Okay. Bă, băiete, dar am plecat, am dat 350 de lei pe o sacoșă pe care am cumpărat niște unt și nu mai știu ce Dumnezeule. Adică, untul e scump, bă, nene, dacă luai margarină, e și mai ieftin.